foarte frumos. Veniți cu mine. Mai joc slab. Hai, dai! Ești slab, nu există ești slab. Mai departe, că nu vrea să vină. Da. Hai mai departe, că nu vrea să vină. Hai să-i dăm asta lui Ana, hai să-i dăm asta lui Ana. Legenda spune că asta nu pe viață. Legenda se creează. Dacă alegi altul fete, de acolo. Bănuți, ia bănuții. Chiar uitați că mașina are scrie. Chiar uitați! Mai bine că Nu. alarmă. E bine și ăla, e bine, da, e bine. Astăzi suntem la un parc frumos, verde. Și uite, mă dau pe Mary. Opa! Opa! Ce? Opa! Nu e sora mea. Ea e mai mică. Veniți cu mine. Ajung la geamul. Să vă cumpăr un cadou azi. Haide. Uite ce frumoasă. Ce mai cumpăr? Nu știu ce zice tata meu. Păi să mergem și muzică. Uitați. Tot că să stau. Erau pisici. Uitați. Așa cum v-am promis data trecută, oară soarele. Da, uitați soarele. Uitați soarele. Și... Dai grijă că vine o mașină. Copii, am văzut o pisică și vrea să vă arăt. Uitați, frumoasă. Și vă dau înapoi. Și haideți să vedeți pisica mai de aproape, care fuge. Să vedeți mai încolo ce este frumos. Nu. Un cățel foarte drăguț. Uitați un cățel foarte drăguț. Drăguț? Cuțu? Uitați. Ce drăguț este. Este mic și frumușel. Să vedeți ce mari. Hai să ne dăm de topocane. Hai că eu urc în orice. Ne vedem după ce mă dau eu pe topocane. Am stat în parc mult. S-a făcut noaptea, vă arăt grădinița și vă zic papa. Uitați grădinița, v-am zis că e cocumelul, nu știu cine bate. Da, hai să vedem, poate. Aici e grădinița de vară, uite, e cu cocumelul. Și Meli atunci o sărit.
Vă zic pa, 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 pa. Stai. Aici e un uniform care l-am primit la Iași. Și uitați ce frumos e și cântă. Și cântă, dar îl oprim că consumă baterie. Aici avem un zmeu frumos care merge dar la aer. Și construim. Vezi copii ce zmeu. Uitați ce zmeu! Pune-o! Haideți să vedeți pe grămada asta grea! Eu. Copii, scuze că n-am mai filmat, dar mai filmăm. La revedere, prieteni, ne vedem în episodul următor.